Sunt am 52 de ani. Sunt din București. Foarte, foarte râs. De meserie sunt actriță, profesoară de foarte mulți ani, blogger și iubesc viața mai mult decât orice. O să gătesc papucini de vinete. Deci mie îmi place să gătesc, îmi place să trăiesc, îmi place să iubesc, îmi plac animalele, am 4 pisicuțe, o cățelușă, un porumbel. În ordinea apariției în familia noastră, Narcisa, Rodica, Cecilia, Felix, Fidelius și Marcelina. Îți dați seama după nume este porumbelul. Marcelina! În spatele blocului, era pe moarte săracul. L-am luat, l-am adus în casă. Porumbelul trăiește singur în ultima cameră, pentru că dacă n-ar trăi singur în ultima cameră, vă închipuiți că s-ar vedea cu pisicile prima și ultima dată. Gătesc împreună cu pisicuțele pe masă. A fost amenințată că dacă mai apare încă o pisică la noi în apartament, s-ar putea să rămână o fică. Așa că, da. Doamne, ce bine să poți să pui așa și să nu ardă. Nimic! Să nu se topească nimic! O minune! Asta și România! The best! The best! Am emoții îngrozitoare! Nu aici, nu e cea mai bună idee. Așa cum văd eu, toți oamenii potențial o să vadă și șefii potențialul în mine, așa să-mi dau șansă. Suntem prea bine, stimați de respectatori, iată ce se întâmplă la Master și în România. Am senzația de gol înăuntru, parcă lipsește ceva. Lipsește un șor.